Bună! Astăzi o să facem un unboxing la Kendama. Aveți 5 secunde la dispoziție să ziceți ce culoare e. Dacă ați ghicit, scrieți-mi în comentarii am ghicit. Ok. 1, 2, 3, 4. Ok, dacă ați ghicit, v-am zis odată, scrieți-mi în comentarii am ghicit. Ok, culoarea Kendamei este roz. Deci mi-am cumpărat o kendamă roz din parc de la Mogoșaia. O ador, pe asta am găsit-o, era ultima. Nu știu dacă mai găsiți când vă duceți. Deci am luat-o de la parc, la Mogoșoaia. Are și cu 4 din astea. 1, 2, 3, 4. Dar eu mi-am luat așa că e mai frumos. Ok, deci asta e de fete și ador. Uitați-o. Deci are așa, este roz. E din lemn. Uitați. Și așa arată. Deci are un din asta. Roz, așa e un roz mai deschis. Ador. Spike-ul. 1, 2. Ador. Și mingiuța. Foarte mișto. Are crăpături din astea așa. Și aceasta este kendama. Are o ață. Ok. Deci, hai să dau și un spike. Ok, hai să încercăm spike. Dacă am dat spike-ul. Ok. Ok, hai să dăm și noi alandala așa. Hai să dăm și așa. Vai. Mai dăm spike-ul odată. Hai. Hai să mai dăm spike-ul. Dacă nu-l dau, asta e.